Lăutării? Nu era într-un... Ia o sticlă de vin. Ia o sticlă de vin. Să trăiască! Să trăiască tot asocru! Să trăiască nașoare!
cunoaște ori și care. Ala, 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 la unchiul nostru, Petru Nașu și Giberica. Țară, mă, țară, mă, iau. Tata, ia, bă, și mă simt bine. Trăiască bărbatul meu, ala, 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 mă face nașă mereu, ala, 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 am un bărbat cu noroc, ala, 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 și-l iubesc că nu mai pot, ala, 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 trăiască bărbatul meu, ala, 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 mă face nașă mereu, ala, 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 ala. La minor acolo. Și minor. Dau generică. Ce spune nașa mare să-i dea Dumnezeu noroc și fericire și mercicu. Și dacă în viață n-ai fi tu, poate aș găsi pe altcineva, dar nu ca tine.
Come on, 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 come on,
Bună pe generică și mireasa! Oh,
Dice no, topa mai sus, alini cu topa. Să trăiască nașul mare.
Să zic că e bine și
și domnul Amitru, care nu mai are nevoie de prezentare. Rătăcina l-o să facem altceva de tine. Și tot ce e aici, o familie unită, adevărat, eu și Maruzan. Nici banii ori de să poată ce-a dat și îl zic în mână. Ai văzut să le dă noapte, tu să le dă nici banii. Nici banii ori de să poată ce-a dat și îl zic în mână. Ai văzut să le dă noapte, tu să le dă nici banii. Oh, yeah.
Thank you.
Da, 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 da
Acolo, atât. Așa. Eu trebuie să stau aici. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna cu și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Să-ți dați-o, Doamne, Dumnezeu, miluiește-ne!
Hristos, Dumnezeu să o dă. Toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Aceștia povățându-i pe Dumnezeu și spre totul cu cel bun, că milostiv și iubitor, Doamne Dumnezeu, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Amin. Cu roba Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să-i lăbădește robă Dumnezeu Ionel, cu robă Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să-i lăbădește robă Dumnezeu Ionel, cu robă Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și al Fiului și al Sfântului se locotește roba Dumnezeu Vasilica, cu roba Dumnezeu Ionel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului se locotește roba Dumnezeu Vasilica, cu roba Dumnezeu Ionel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Și singur vă puneți lele în mâna și degetul care vreți. Singur, lasă, singur. Singur. Da? Singur. Da, e bine, bine. La stânga. E bine. A, singur? La stânga, la stânga. Așa cu rândirea ta, să fiți atât la rugăciune și să vedeți deci. Doamne Dumnezeu, ne stai mântuit în față, în capa de la Doamne, că tot primă să poți da mi-a venit să o vedească pe mea, să spune să Isaac și pirocita spatele de Avea, că să o vedească pe Rebecca. Însă și acum binecuvintează, îl ocorda rugurile acestora Ionel și Vasilica și întărește cuvântul și au dat. Unește pe ei cu mâna ce ascultă de la tine, că tu nu început de de parte bărbătească și femeiască și de la tine și înțelegi și bărbatul, femeie, stragător și spre de mine mea. Însă dar să rămâne Dumnezeu în noștri pe timța de vorbă pe subordinea ta și vă dăbim toate pe sărbitei părinții noștri și aici ai credinia caută să rog bătăi în urmă ta Vasilica și întărește România lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ai arătat să dară o bătine să se întărească toate. Păi în viața ta lui Iosif să plinea în Egipt, în viața ta ai bărit la tine în țara Babilonului, prin viața ta de vărută a moarei, prin viața Părintele Ruscă Fie s-a îndurat spre Fiul Sfântului Hristos când a zis, dați-ne cel puternic și cumpărați tot ce pe la noi. Însă doar și acum să pune binecuvântarea această pură inimilor cu binecuvântare cerească și Îngerul Domnului să vadă înaintea lor în toate zilele vieții lor. Că tu ești cel ce vreți din și cum să-și moară și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Atunci te mulțumesc, mărire, care umblă în păină voi, Maria ție, Dumnezeu nostru, Maria ție. Binecuvântată este împărăția Tatălui și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să li se dea lor viață cumpătată și naște de pruși buni spre folos Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să veselească la vederea fiilor și fiicelor lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca
să fie izbăvite și noi de toate cazuri ia primul și așa ne folosea Domnului să ne miluiește. Miluiește poara și pura Fecioara Maria cu toți sfinții să o Cel care de pe Isabă Rebecă și-a demnitat nașterea ei, care îi sfârșit pe apă curat și la ei, nu știu să rata 12 patriar, cel care îi sfârșit pe Iisus la Sinuta, care a venit lor prin pe Efraim și pe Manase, învrănicește pe mii și-a imediat pe fiii fiilor lor, păzește viața lor nebântuită și le dă lor din roa celui de sus din peșurul pământului și umple casele lor de grâu, de vin, de unde lepite toată bunătatea, ca să dea și celor ce sunt lipsiți și dăruiește celor ce sunt prălăcudiri și toate cele de nebântuire, că Dumnezeu milostiv și îndurat și de oameni viitorie, că ție slavă lupțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Dumnezeu, acum și bună și în veci, și de care văzut-o Adam i-a zis, iată, acum o zi noastrele mele și din trupul meu, aceasta se va numi femeie, că din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa unul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu a unit, omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, trimite harul tău cel celeste să-l vii de aceștia, Ionel și Basilica, și de roabă de acest să plece în toate bărbatului său și robului tău acesta să fie ca femeie, ca să viețuiască după voia sa, după voia ta. Binecuvântează pe dâns și Doamne Dumnezeu nostru, pe cum mai binecuvânta pe Avram și pe Sara, pe Ioachim și pe Ana, pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe dâns și Doamne Dumnezeu nostru, pe cum mai păzi pe noi în corabie, pe Iuna în pântecele chitului. Aduți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-a adus aminte de Elou, de Sem și de Ilie. Aduți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-a adus aminte de Sfinții Patruței, de Bucenici, primițându-le lor cu unul din cer. Aduți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, și de părinților care au născut și au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temelile caselor copiilor. Aduți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, și de Costel și Florentina nașilor și de luntașii care s-au adunat acum la săvârșirea acestei sfinte taine. Aduți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, și de robul tău Ionel și de roba ta Basilica și îi binecuvintează pe dânsii. Dele lor roade pântecului, pui bun și bună înțelege sufletească, îi trupească, înalții pe dici ca cei din Libanul cu o vină odrăsmită. Dele lor toate roadele pământului, cu atât în desfloare având, să sporească pe tot cu bun și bineplăcuție și să vadă pe fiii fiilor lor ca niște mlădițe tine de măslin în prăjurul mesei lor și bineplăcând înaintea ta să strălucească ca luminătorii pe cer. În tine, Domnul nostru, care se vede slava, cinstea, puterea și închinăciunea, împreună și părintelui celui fără început al Domnului și al Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Aleluia. Dumnezeul cel Sfânt, care din țări ai făcut pe om din coasă, ai făcut pe femeie și ai însoțit-o lui strahitor, pentru că așa a plăcut slavii tale să fie omul singur pe pământ. Însă și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul Tolocaș și unește pe robul tău Ionel cu roaba ta Basilica. Pentru că trebuie să însoțește bărbatul cu femeia, unește pe mâini și într-un gând unează într-un trup de răuște lor roade pântecului de o bândire de puși buni. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dobrý den, seu Ionel, kurov.
Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Dumnezeu Ionel, cu roaba lui Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Ionel, cu roaba lui Dumnezeu Vasilica, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Am avut frâza la numare, ce-a venit. Dar, în sfârșit, de ștancă, Maria, că n-am văzut. Nașul, la mine. Trept, așa stă o împărăță. Păi da, așa este acum. Bine, n-aș putea să vă lăsați. Da, da. Dumnezeu Ionel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roabele Dumnezeu Vasilica, porobre Dumnezeu Ionel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roabele Dumnezeu Vasilica, porobre Dumnezeu Ionel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. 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 Seul nostru cu mărire și cu cinste, ne curunează-i pe dânsii, să luăm aminte pace tuturor. Dumnezeu, usta pe capătul lor cu de ce răspunde, viața cerută la tine și la iată-o. Înțelepciune și epistoare pe țări a Sfântului Apostol Pavel și tine. Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și spărșindu-se vinul a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, el privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu nu a venit încă. Mama lui a zis, celor care slujeau să fac este ceea ce vă va spune. Și erau acolo șase vase de apă făcută din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte cinci sau trei vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți și aduceți murului. Iar
iau ajuns. Și că nu l-a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este. Dar slujitorii care scoseseră apa știau, a strigat nu-l pe mine și a spus. Orice om pune întâi vinul cel bun și când dau cu bine pune pe cel mai slab. Dar mai ținu vinul cel bun până acum. Acest început al minului l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slăsat și-au crezut întrânsul ucenicii săi. Sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, robul Dumnezeu, Ionel și Basilica, care acum se înseamnă spunul cu altul prin taina nunții și pentru ca să biserică lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Nașilor și pentru poporul care stă înainte. Miluiește! Miluiește! Că miloși și viitor, Doamne Dumnezeule, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin! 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 Însă și acum căzutea aceștia Ionel și Basilica, pe care ai primit la Iisusim cu altă păzit în pace cu bună înțelegere. Că bătrâni fericite, cu inimă curată, împlinim poruncile tale. Că tu ești Dumnezeu nostru, Dumnezeu care vine și mântuie și ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin! Acum mântuiește, miluiește și ne păsește pe noi Dumnezeule, cu harul tău. Ziua toată de sfârșită, sunt în pace și fără de păcat și rând, pe noi înșine și lui pe alții și toată viața noastră, lui Hristos, Dumnezeu, Sfântul. Ne învărnicește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă să cerceresc, Tatăl și azi. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșealele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecii. Lumea și ești mulțumit acum la tuturor celor făcute de tine și acest pahar de ostie pe care l-ai dat celor ce sunt trezit. În numele Domnului s-a prea slăbit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Și numele Domnului.
Nu-i vreau să rupi paharul ăla. Eu are ca să te bag cu călăscă. Da, să zâmbești, zmaie! Așa, da, vin. Foagra mare, s-a emoționat? Mușcat? S-a păstrat? Îi place pișcoate? De jurul poate aveți, de trei ori. Da, de mare, pagă tare. Dacă vă place, vină să dă, vină, nu așa l-ați amus. Deja? Da, credem în gori. Da. Hai, fină, bagă. Nu știu, după hai, mai trebuie. Uitați-vă. Binecuvântează pe rugăciunea aceștia care purtarea de grijă sau în sfârșitul anunții, binecuvântează intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cu lumea împărăția ta și cerească curați fără prihană și neasupriți în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele voastre, Domnului, să le
plecăm. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Reimagia Duhul Sfântă și Duhință și Începătără de Viață, o Dumnezeie și o Împărăție să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea cu o viață îndelungată, naștere de pânși buni, spor în viață și în credință și să umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă vrâncească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru că cei preasfinte răspătă Dumnezeu și cu ale tuturor Sfinților Lui. Amin. Înțelepciune, vin mai cuvințează. Cerească și să-L mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristoase, Dumnezeul nostru, mântuiește-ne pe noi. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să trăiți, să fiți sănătoși, să aveți ceea ce numim cu toții casă de piatră și la propriu și la figurat, casă să ridicați și ați ridicat ceva de către știu eu, dar cea mai importantă casă de piatră este aceea că au zis familia care ați întemeiat-o acum prin binecuvântarea lui Dumnezeu, dar care ați făcut-o mai dinainte, să spunem așa, ați început-o, ați făcut-o și am văzut pe domnișorica aceea frumoasă, care nu știu de-a dispărut acum, că mai știi, așa că... Așa cum a făcut, cel puțin, eu așa știu părinții de aici, din Bibliasca, care au avut mulți copii și s-au mulțit și tot așa și fără adorești, pentru că au venit și sunt de-a altă, o parte și de-a alta, și mă bucur pentru dumneavoastră foarte mult. Sfatul și ăștia sunt de Hristos acum, știu dumneavoastră cel mai bine ce aveți de făcut, ați văzut cum este vremea în urmărim. Acum plouă, acum este soare, acum e așa, acum e așa, nu mai știu pe cuvântul, așa este și credincia. Când e bine, când e mai puțin bine, când acolo jos, când e furtuna, dar poate trece și răsoare soare în tot rămâna. Iar dacă părinții, chiar și cum și v-au învățat atâtea și atâtea, care vreți că cei doi obicei pe aici, nașul și nașa, care așa, deci cu vârsta cu vârsta, deci și cu vârsta cu vârsta, deci cu vârsta cu vârsta, deci oricând, să nu vă fie o rușine aia sau bine, ceva să-i întrebați sau să-i fie o șapte, pentru că este bine. Dar au fost aici, nu doar ca să se bucure să joace la nuntă, ci să fie ale dumneavoastră de când zile în urmă Dumnezeu. Vă doresc în continuare exact ceea ce am urmărat aici. Când o să vorbim să treacă, ne trebuie să fim mai departe din ce frumos. Dumnezeu să vă ajute, să vă întrebați și să vă doresc. Vă doresc petrecere frumoasă tuturor, ceasă și părea iubire că e de voi. Cum se face? Când e părea să vă și când a luat e părea. Și grâul. Dar în primul rând, ăsta, asta să fie până la partea a doua. Prima parte să fie aceea pentru care sunt pe ceas împreună aici, dragoste. Iubirea care v-a dat, nu v-a forțat nimeni, nu v-a obligat, ați venit în bună voie și v-am făcut ceva și voi tot așa aveți să fiți felice. Deci ați făcut de dragoste, să nu uitați niciodată ziua aceasta, că trebuie să fie cea mai frumoasă din viața unui copil. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine, vecine, la mulți ani să trăim, la viața numai lumina, ca lumina să dăluiți, pentru grădina și mântări să trăiți. Lasă-l jos! Ion! Dacă mă duc eu acum ăștia... Și-o cu ce trebuie să fac să mă mărți aici? Banii! Banii! Da-mi banii! Câți bani vreți banii? Banii! Dă-mi banii așa că l-aș fie că l-aș fie! Vreau banii, băi! Banii n-aș fie! Trebuie să dea banii! Că tu nu știi că asta nu e banii, mă! Ia stai și unde-i vreți banii, băi! Nu mă lăsați! Ăla cât au stat
de bani, bă! Gata, lăsați-mă că nu mă cap! Aia, cred că e la mine. Bă, dar apa aia e sălcie, să știți! Poate-mi vreau să ridice până așa. Apa asta e sălcie! Ce ani ai tu, tu ce ani ai Renata? Așa? Ce? 32 și 34. 32 și 34. Mă dai de cheltuială, bagă două. Eu sunt Borle. Eu sunt Borle. Să te simți atât de bine, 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 să te simți atât de
Să fie limba ta mie.